Salut, Denis. Da. Mai bine lumină? Ia. Și da, vreau să zic că cine vrea să vadă cum e ce se află noul meu telefon, pentru că am un nou, să scrie comentarii. Ok, hai să începem cu video. Astăzi sunt știri, bă, mi-a căzut dintele. Na, nu contează. O să vă arăt 4 slime-uri noi. Ok, hai să începem cu cel mai micuț. E Fluffy, nu prea. Îmi pare Fluffy, dar este Fluffy. Sunt Fluffy. Giga mic, tiny slime, giga slime, prea mic. Giga. Frumos, face zgomote. Doar înainte de filmări. Am făcut pe canalul meu secundar, să zic, unul și azi și pe el acolo. Astfel se întinde. Eu mă duc și niște cremă de mâini ca să se întinde mult mai mult. Și da. Ok. Următoarele sunt două aici, da. Și transparent care nu mai e transparent efectiv. I s-a făcut roșu. I-a intrat niște beteri brown, am jucat pe lângă brown și l-am aruncat așa în sus și s-a prins betea, s-a făcut roșu. Super nașpa. Da, foarte cute. Face zgomote. Nu atât de mari, nu atât de zgomotoase. Dar eu stau pe scaun cu cea mi s-a rupt și gălera minal, dar asta e foarte scurt. Și cute, adică nu e prea fluffy, dar să-mi fac altul transparent. Și tot transparent, numai că l-am colorat. Foarte puțin. Am vrut să fac verde, dar m-am gândit. Slime-uri verzi. Pot să mă duc la magazin să-mi cumpăr câte vreau. Dar asta nu, am cumpărat, dar bine, n-am găsit eu slime mauve așa de nuanța asta. Acum că am lumină mai multă, se vede aceleași culoare. Numai că la voi se vede puțin mai deschisă. Face niște zgomote, cum zic că nu face. De obicei, înainte de filmări. Și da. Deci că nu pus bine slime. Și ultimul slime. Giga, mega slime. Giga. Este make-up slime. Prima oară am făcut un simplu make-up slime cu fond de ten și puțină pudră. Și l-am unit cu două slime-uri, slime-ul smaragd și slime-ul diamant, slime-ul galben. Și mi-a ieșit un make-up slime mai mare și mai frumos. Și mai fluffy. Mult mai fluffy. Și acesta nu este cumpărat, este făcut, dar n-am putut să le țin, decât am făcut cumpărat. Dar e foarte fluffy și îi place. Este preferatul meu slime, este Giga Norm slime. Așa zic eu. Dacă vreți să vedeți ce mi-am achiziționat de la magazin ieri, puteți să spuneți în comentarii că scuzați că nu prea am postat, așa că o să fac un orar de postări pe toată săptămâna și eu o să fac așa. Ok, este foarte fain. Este make-up slime. Se întinde chiar foarte mult și foarte fain. Miroase foarte nașpa, miroase fond de ten, pentru că fond de ten l-am făcut. Pudră și cu alte slime-uri care am adăugat niște scăpiciuri de față. Și da, ține ce să ziceți că este mic. Dar este foarte mare. Deci asta a fost tot videoclipul. Dați un like, să vă abona și ne vedem data viitoare. Pa, pa!